Haideți să facem vestitul aperitiv grecesc tirocafteri, adică crema aceea de brânză feta picantă, care nu lipsește niciodată, din punctul meu de vedere, atunci când te duci într-o vacanță în Grecia și te duci la restaurant. Rămâneți cu mine să vedeți cum am făcut acest aperitiv grecesc. Ei bine, avem toate ingredientele pregătite, adică iaurtul grecesc, brânză feta, usturoi, zeamă de lămâie, ulei de măsline și legumele coapte, adică ardei copți. Avem nevoie de un blender în care le punem pe toate, efectiv. Începem cu brânza feta, o adăugăm aici, iaurtul grecesc, jumătate de cățel de usturoi, zeamă de lămâie, dar nu foarte multă, puțină, ulei de măsline. Adaug și ardeiul copt, tot cu coajă, nu mă deranjează, pentru că se va blenda totul. Și bineînțeles ardeiul iute, dar i-am scos semințele. Să vedem. Ho! Bine că nu l-am pus crud și cu semințe acel ardei iute. Voi puteți să puneți, bineînțeles, eu nu sunt adeptat să mănânc atât de picant pentru că mă ia durerea cu stomac, cu gât, cu tot. Vom transferăm totul într-un castron, punem puțin ulei de măsline pe deasupra și cam asta este toată treaba cu tirocafteri. Este gata, arată foarte bine, este super bună, mi-e place să mănânc de obicei cu carne această cremă de brânză picantă, să-i spun așa, acest aperitiv grecesc, carne și cu cartofi prăjiți. Da, cel mai mult cartofi prăjiți, să iau așa de aici, mi se pare extraordinar. Nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul Bucătăraș.